Made by Soul Music. Trauma de abandon este o rană emoțională profundă care apare atunci când o persoană a fost părăsită, ignorată sau a simțit că nu mai contează pentru cineva important din viața ei. Nu este despre o singură plecare, este despre frica constantă că vei fi lăsat din nou. Această traumă nu se vede, dar trăiește în gânduri, în relații, în tăceri și nevoia continuă de a fi ales. De fiecare dată. Nu m-a durut că ai plecat. M-a durut că am rămas cu întrebarea dacă am fost vreodată suficient. De atunci, în fiecare om pe care îl iubesc, apare frica. Frica că dacă mă apropii prea mult, voi fi lăsat. Așa că uneori plec eu primul, alteori mă agăț prea tare, iar uneori mă prefac că nu am nevoie de nimeni. Dar adevărul este simplu. Mi-e frică să fiu abandonat din nou, nu pentru că sunt slab, ci pentru că știu cum e să nu mai contez pentru cineva care era totul pentru tine. Dacă te regăsești aici, să știi asta. Nu ești defect. Reacțiile tale sunt răni vechi care încă cer siguranță. Și vindecarea începe în momentul în care înțelegi că nu trebuie să mai lupți ca să fii ales. Made by Soul Music.